Vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră la deschiderea oficială a proiectului Școala Pathfinder, un eveniment dedicat tuturor directorilor de instituții de învățământ preuniversitar, consilierilor educativi și profesorilor de informatică, care au ca țel principal construirea unei viziuni inovative în instituția condusă. Tema întâlnirii este comunitate, colaborare și tehnologie inovativă în școli. Și ne bucurăm că școala noastră, școala numărul 29 din Galați, este un exemplu de bună practică pentru celelalte unități școlare din județ. În anul 2012, școala noastră s-a alăturat grupului celor mai inovative școli din România. După o selecție riguroasă, am început o călătorie nemaipomenită în a descoperi calea prin care întregul colectiv al școlii, dar mai ales elevii, experimentează la primă mână cele mai noi tehnologii și cele mai moderne metode de învățare. Adeseori aceste experiențe se realizează, de fapt, dincolo de porțile școlii, în contexte reale de viață și, în cele mai multe cazuri, în colaborare cu alte școli inovative din lume. Tema întâlnirii noastre de astăzi este comunitate, colaborare și tehnologie inovativă în școli și ne bucurăm că vă avem alături de noi. Sperăm că acest eveniment să vă ofere oportunitatea de a discuta și de a afla cât mai multe lucruri despre drumul spre inovație în școala românească. Alături de noi avem reprezentanții de seamă a Inspectoratului Școlar Județean Galați, care ne-au fost alături în tot demersul nostru, atât din trecut cât și în prezent. Ne bucurăm de prezența doamnei Inspector Școlar General Adjunct al Inspectoratului Județean Galați, doamna profesoră Diamanta Lunița Bulan. Atunci când am aflat pentru prima dată, din păcate, despre acest proiect al Școlii 29 din Galați, acest lucru s-a întâmplat la o conferință națională la Sinaia, găzduită de, chiar de Microsoft. Și atunci, cei de la Școala 29 au intrat în direct cu noi, și toți inspectorii generali din țară au putut să vadă lucrurile minunate care s-au întâmplat în Școala 29 din Galați cu sprijinul Microsoft și în această rețea a școlilor inovative. Atunci am fost extraordinar de mândră că se întâmplă lucrurile acestea în Galați și m-am gândit cum anume să facem să fie cât mai multe școli care să poată să beneficieze de acest proiect. Și m-am întors acasă, plină de entuziasm, și m-am gândit cum să facem, să aducem ideea aceasta de școală inovativă, de școală care este permanent racordată la experiențele reale de viață și, practic, în această școală elevii pot să învețe din experiențele lor de zi cu zi folosind tehnologii de ultimă oră, veți vedea, cum să facem să avem cât mai multe astfel de școli în județul Galați. Și acest entuziasm, sau datorită acestui entuziasm al meu, am dorit să facem această activitate la care să participă cât mai mulți directori, profesori, da, din școlile județului Galați. Se pare că, apropo de comunicare, am avut o problemă de comunicare și iată că, pentru că suntem inovativi, găsim soluții. Și una dintre soluțiile pe care le-am identificat a fost aceea de a vă aduce aici, în acest amfiteatru, pe voi, dragi elevi. Pentru că, până la urmă, tot ceea ce vrem noi să dezvoltăm în școli, dezvoltăm pentru voi. Încercăm să vă facem să vă împliniți potențialul și să ajungeți la performanță. Și încercăm să facem asta sprijinindu-vă din toate punctele de vedere. Eu, acolo la conferința despre care vă vorbeam,
Am fost surprinsă despre toate lucrurile care se întâmplă în școlile Pathfinder. Am aflat că există și școli mentor, dar ce m-a impresionat cel mai mult, în afară de, să spunem, implicarea cadrelor didactice, proiectele deosebite pe care aceste cadre didactice le-au dezvoltat, felul în care ei au și crescut ca organizație în această rețea, dincolo de toate m-a surprins bucuria elevilor. Bucuria elevilor de a învăța, bucuria elevilor de a participa la aceste proiecte, pentru că până la urmă încercăm să facem din școală un spațiu atractiv, prietenos, care să vă ajute pe voi să vă dezvoltați și să creșteți și să vă împliniți potențialul la maxim. Să sperăm că și voi, elevii, dar și cadrele didactice și managerii de școli care sunt astăzi prezenți alături de noi, veți găsi în prezentarea care urmează soluții, modalități de a îmbunătăți procesul didactic, de a vedea cum anume, până la urmă, să creștem împreună ca o comunitate, cum anume să facem ca și tehnologia de ultimă generație să fie utilizată în școlile din România. Și, de ce nu, eu aș vrea, în primul rând, în Galați să se întâmple acest lucru. Da? Le mulțumesc celor de la Microsoft România, în special doamnei Sanda Foamete, pentru felul în care se implică în dezvoltarea acestor proiecte în școli și sunt convinsă că veți găsi aici soluții prin care să devenim toți parte a unei rețele internaționale de școli inovative. Am început de informatică, Monica Mușunoi-Robeschi, pe care o rog să vin aici la prezidiu să vă spună câteva cuvinte. Asta pentru că avem alături de noi presa și vor și o bună sincronizare. Și nu se poate să nu remarcăm prin acest proiect lansat de școala gimnazială numărul 29 Galați, că ceea ce elevii deprind pe băncile școlii își regăsește locul în viața reală, în creșterea parametrilor de performanță în mai multe domenii. Faptul că proiectul se adresează managerilor unităților școlare din județul nostru, coordonatorilor activităților educative și profesorilor de informatică, relevă faptul că țintele proiectului sunt multiple și legate de eficientizarea managementului școlar, în strânsă legătură cu viața și cerințele comunității. Sperăm de asemenea că acest proiect, sau alte asemenea lui, propuse de școlile județului Galați, să fie lansate în viitor, în parteneriate cu alte județe și chiar la nivel național. Vă mulțumim încă o dată, mulțumim și Microsoft România și elevilor care ne-au susținut astăzi. Și pentru că noi, anul acesta, am fost o școală inovativă și anul trecut, ne-am bucurat de a fi singura școală Pathfinder din România. Am fost invitați în toamna anului trecut, de fapt anul școlar 2012-2013, la forumul global de la Praga. Am avut multe acțiuni, dar toate acestea n-ar fi fost posibile și nu ar fi fost atât de bine realizate dacă n-am fi avut aproape de noi Microsoft-ul, reprezentat astăzi de doamna Sanda Foamete, care are multe să vă spună. Poate o să-și facă doar o rezumată astăzi. Bună ziua! Vă mulțumesc pentru că mă primiți în rândul dumneavoastră. Am venit ca să susțin școala Pathfinder în cadrul unui program intitulat Partners in Learning. Nu știu câți dintre dumneavoastră ați auzit despre Partners in Learning. Ok, de azi. Mulțumesc! De azi înainte o să fiți mai mulți, pentru că Partners in Learning este despre educația în secolul 21, despre cum elevii nativ digital își provoacă profesorii și își provoacă școala să îi urmeze și să devină inovative prin tot felul de idei și prin tot felul de activități și soluții informatice care să facă clasa mai atractivă, învățarea mai atractivă. Doamnelor și domnilor profesori, dați-mi voie să mă adresez elevilor și să-i întreb cât dintre voi sau câtora dintre voi v-ar plăcea să vă folosiți telefonul mobil ca să
răspundeți la o temă pentru acasă dată de profesorul de la școală. Mulțumesc! Nu știu câți domn profesori, doamne profesoare, știu că acest lucru este posibil azi și chiar în România. Mulțumesc! Școala 29 este o școală care o să vă arate cum se comunică și se colaborează atunci când vrei să fii inovativ, când vrei să-ți faci o ofertă educațională în rândul comunității căreia îi deservești interesele de dezvoltare educațională și o să vedeți niște proiecte foarte interesante pe care, despre care vom afla cu toții, unele dintre ele eu le știu, altele le știu mai puțin și abia aștept să le văd prezentate pentru că sunt chiar curioasă la sfârșit care este reacția elevilor la modul în care un profesor poate să-și provoace profesorii. N-am să spun foarte multe despre programele Microsoft în educație, pentru că știu că doamnele de la Școala 29 o fac mult mai bine pentru că utilizează soluțiile și tehnologia Microsoft în procesul educațional. O să vedeți. Călătoria noastră în a deveni școală inovativă și școală Pathfinder n-ar fi fost posibilă fără ca cineva să ne provoace și să facă primul pas. Asta este important să faceți și dumneavoastră, să găsiți în școală un lider, nu neapărat din conducerea școlii, ci din cadrele didactice, care să ia inițiativa. În Școala 29, Galați, inițiativa a fost luată de doamna profesor Lungeanu Gherghina, datorită căreia s-a întâmplat tot ceea ce s-a întâmplat. O rugăm și pe doamna să vină să ne spună câteva cuvinte. Așa cum spunea și doamna inspector și doamna Sanda Foamete, la începutul secolului 20, mulți pedagogi, psihologi, considerau că școala este neatractivă și că în loc să-l formeze pe copil, îl deformează. În loc să-i deschidă orizontul, îl închide. Cum se simte un copil atunci când stă în bancă și doar ia notițe? Am funcționat și în secolul 20, dar funcționez și în secolul 21. Și că lumea este în mișcare. Noi înșine ne mișcăm și am înțeles acest lucru, că este altceva. Este metoda gândirii critice, este metoda inteligențelor multiple, este metoda proiectelor. Și acest lucru l-am făcut de câțiva ani buni cu elevii, chiar dacă de ciclu primar, dar spun eu că am făcut lucruri foarte frumoase. Anul trecut, cam prin februarie, pe Fundația EOS, am văzut lansat anunțul pentru Forumul Inovatorilor în Educație. Întâi m-am întrebat dacă eu sunt un inovator și de ce să merg acolo. Am văzut primele proiecte înscrise în competiție, mi-am căutat în agendă, am întrebat copiii, am văzut materialele și am înscris și eu ultimul proiect pe care îl desfășuram. Eram resurse naturale la clasa a treia. L-am trecut în formatul TCV-ului, era turul clasei virtuale, un program foarte frumos, vi-l recomand, deoarece în el avem absolut toată mapa de prezentare a unui proiect. Era ultimul proiect pe care lucrasem cu copiii. A fost un proiect lucrat în 2 luni, o lună și jumătate a fost faza de documentare, copiii au mers pe teren, s-au informat despre apă, aer, sol, toate informațiile sunt prezentate, plus grila de evaluare și produsele finale. Proiectul a fost selectat și pe 1 martie am participat la Brașov, la Forumul Inovatorilor în Educație. A fost un moment foarte important pentru mine, deoarece eram sigură că voi găsi acolo și alți colegi, voi avea de învățat și, drept să vă spun, aceste oportunități îmi plac.
Am văzut expoziția colegilor din țară, jurizarea care s-a făcut. Eram puțin mâhnită pentru că aveam, cred că, două școli, aveam proiecte pentru ciclu primar, restul erau cu elevi de liceu. Simțeam că nu am aproape atâta putere și că proiectul nostru nu știu dacă ar fi atât de valoros ca al celorlalți. S-au făcut 3 martie, ziua jurizării, și proiectul nostru, iată aspecte din sală, festivitatea de premiere, sincer nu așteptam să câștigăm nimic, deoarece au fost 31 de proiecte înscrise în competiție și, așa cum am spus, prietenii mei de la școală simțeam că sunt micuți față de ce proiect am văzut la Brașov. Probabil că au fost apreciată munca copilului. Nici o clipă nu m-am bazat pe ce au făcut părinții sau ce pot face alții, ci acolo a fost munca copiilor de 10-11 ani. Nu știu care au fost criteriile, sau le știu, însă la sfârșitul premierii ne-am auzit cu premiul întâi. Pentru noi a fost ceva deosebit, un drapel pe care să-l port cu mândrie și să-l aduc la școală. Drept să vă spun, câteva clipe n-am avut aer, pentru că drapelul acela era atât de greu. Am mulțumit echipei. Nici nu mi-am dat seama că venind în ziua aceea spre casă presupunea altă muncă. Peste doar 2 săptămâni trebuia să avem totul tradus și să plecăm cu proiectul în Portugalia. Deci, vineri am ajuns acasă, duminică eram cu copiii în școală și a trebuit să facem un filmuleț de prezentare al întregului proiect în engleză cu copii de 10 ani. Destul de greu a fost pentru că n-am avut nici timpul necesar, ne-am mobilizat însă și am realizat filmul, echipa de proiect împreună cu toate mapele, cu toată prezentarea, a mers, iată standul, câteva fotografii, standul de prezentare, toate materialele le-am tradus în engleză, am făcut ca totul să fie, ne-am gândit la o prezentare, era totuși țara și reprezentam cu proiectul nostru așa mic România. Ne-am gândit la modalități diverse de a prezenta, i-am făcut până și calculatorului, fiind vorba de resurse naturale, o hăinuță verde se poate vedea. Am oferit tuturor participanților materiale de prezentare despre copii și au trimis, pentru că n-am putut să fim acolo cu toții, am trimis pozele și pe spatele lor câte un mesaj eco, pentru că proiectul nostru era vorbea despre resurse naturale. Nu ne așteptam la premii în Portugalia, însă odată ce am ajuns acolo, am deschis apoi și am primit oferta de a participa în școlile, de a intra în școlile Pathfinder. Dacă contabilizez, sunt sigură că, știți, dacă m-ar întreba cineva ca pe meșterul Manole, oricând putem face alt proiect mult mai frumos și mult mai valoros. Am lângă mine în școală o echipă puternică de cadre didactice, de elevi și sunt convinsă că oricând putem realiza un proiect asemănător. De altfel, colegele de engleză, de matematică, colegii de la primar și restul, de fiecare dată așteaptă doar provocarea și cu toții spunem prezent. Totul a fost făcut cu ajutorul colegilor și am mai făcut o afirmație, doamna Lungeanu, că trebuie să facem un filmuleț într-un timp foarte scurt în limba engleză. Pentru a reuși aveți nevoie întotdeauna să aveți alături un coleg de limba engleză. Colegul nostru de limba, colega noastră de limba engleză a fost doamna Lovin Artemisa, pe care o rog să vă spună și dânsa câteva cuvinte din experiența.
Am participat la forumul global de la Praga din noiembrie, acolo unde am făcut echipă împreună cu alte 9 școli Pathfinder din estul Europei și 5 școli mentor. Am fost instruit, să spunem, în ceea ce privește direcțiile inovative din educație și apoi a trebuit să ne alegem una din aceste direcții inovative pe care să o aplicăm în școală. Ne-am uitat și am văzut că învățarea bazată pe proiect, învățarea personalizată, învățarea bazată pe joc, cea virtuală, mediul fizic de învățare, schimbarea cumva, mediul aranjamentului mobilierului și a claselor, sunt lucruri care deja se întâmplă la noi în școală și cu siguranță se întâmplă și în celelalte școli din județ și din țară. Ce ne propunem noi este să continuăm direcția aceasta inovativă, tocmai pentru a ajuta elevul să capete competențele necesare secolului 21. De câțiva ani de zile mă preocup în școală să găsesc acele instrumente și acele platforme cu care să reușim să colaborăm virtual. Dincolo de Facebook, dincolo de Messenger, instrumentele cu care cei mai mulți considerăm că comunicăm. Nu, pentru proiect avem nevoie și de altceva. Și de 3 ani de zile căutăm, iar în momentul în care am fost premiați de Microsoft cu conturi pentru elevi și profesori gratuite, am fost puțin încurcați. În prima fază ne-am întrebat ce este Office 365. Sincer, când am fost la Praga, am avut curaj și am întrebat-o pe doamna Foamete. Eu, fiind profesor de matematică, am înțeles de ce Office și nu înțelegeam de ce 365. Aveam o problemă cu cifrele. Și dânsa m-a lămurit, pentru că anul calendaristic are 365 de zile. Iar acest Office a fost creat să-l folosim în fiecare zi. Ceea ce n-a știut dânsa să mă lămurească a fost ce se va întâmpla când o să avem ambisect. Sper să-mi găsească un răspuns în această întrebare. Am căutat câteva informații și am găsit chiar pe platforma Microsoft. Ce este Office 365? Am găsit un filmuleț scurt de un minut care ne poate lămuri foarte bine despre facilitățile și flexibilitatea platformei. Ce este e-mailul care este și în toate formele, pe telefonul mobil, pe calculator, de oriunde. Agenda care poate fi share-uită cu toți colegii clase și cu toți profesorii. Conferințele online de acasă cu cadrele didactice și cu colegii din alte țări. Foarte avantajos este compatibilitatea Office-ului desktop cu platforma online. Deci toate aplicațiile de acasă pot fi editate în browser și reutilizate de colegi. Vedeți, este un fișier la care șablonul l-am creat acasă, l-am uploadat pe platformă și poate fi în timpul orei sau de acasă editat de fiecare elev. Fiecare elev a scris în acest document o temă pentru săptămâna respectivă, deci am construit informația împreună, având posibilitatea să ne inspirăm din ceea ce au propus colegii anterior. Chiar și eu în acest moment pot să editez fișierul. Asta dacă vreți cu adevărat să deveniți școli inovative, noi vă stăm la dispoziție, ne întrebați, vă răspundem atât cât știm din ce am făcut noi, vă împărtășim din experiențele noastre, ne dorim din tot sufletul ca următoarea școală Pathfinder să fie din Galați, dacă se poate, ne dorim din tot sufletul noi să devenim școală mentor, având în vedere că singura școală mentor din România este doar un liceu din Piatra Neamț și noi vrem să-i călcăm pe urme.